Vezi că în momentul în care refuzăm să iertăm și lăsăm orgoliul ăsta să câștige și ne separăm și ni s-a greșit odată, ni s-a greșit de 2 ori, am fost trădați, ajungem să ne închidem în noi și nu mai iertăm și mă izolez și nu mai deschid în fața oamenilor, vedeți că tot noi avem de pierdut. Pentru că tot noi avem de suferit, pentru că ne ține pe loc. Sentimentul ăla, orgoliul ăla, ne ține pe loc și nu ne lasă să ne dezvoltăm, nu ne eliberează practic. Pentru că în momentul în care ni se întâmplă ceva și nu iertăm și nu dăm voie, nu acceptăm să se întâmple situația aia și nu iertăm, fiți atenți, eu nu mă refer acum, uite, de exemplu, am fost cu o fată, m-a înșelat sau mi-a nu știu ce și eu acum mă împac cu ea. O iert. Nu, o iert pentru ce a făcut, să zicem că o înțeleg, cu toate că e greu, am suferit și așa mai departe, dar îi doresc tot binele din lume, sunt recunoscător pentru ce a fost, dar eu o iert, eu în sufletul meu o iert și nu port ranchiună și nu port ură, pentru că aia mă ține pe loc și îmi dă voie să merg mai departe. Nu zice nimeni să te împaci sau să revii unde ți-e greu sau așa, dar să nu porți niciodată ranchiună și să porți energia aia negativă cu tine. Lasă-o, dă-i drumul ca să poți să fii liber să te duci tu în direcția aia liniștit, fără greutăți, fără să cari bagaje de-astea de care nu ai nevoie. Înțelegi?